Ha? O, Doamne, cunosc privirea asta. La ce te gândești? Tuns și vopsit? Fără bucle? Nu? Bine, e ca și cum ai vorbi cu o piatră. Scuze, n-am vrut să te jignesc, piatră. Freddy! Freddy, unde te duci? Așteaptă, așteaptă! Nu vrei să discutăm despre plan? Nu? Bine. Ah, ce primitor. Intrăm? Bine, grozav. De fapt, ce cauți? Piatra invocării. Pe vremuri, Haita o folosea pentru a chema spiritele lunii în ajutor. Și de ce nu o mai fac? Nu știu, dar chiar aș avea nevoie de ajutor acum. Ce s-a întâmplat aici? Miroase a lup ars. Asta aici trebuie să fie. Alo? Ce faci? Păi, invoc spiritele. Încerc. Alo? Alo? E cineva acolo sus? Alo? Alo? Hei! Alo? Chestia asta funcționează? Sunt Freddy. Nu știu dacă ați auzit de mine, adică sigur că ați auzit de mine. Sunteți vechile spirite ale lunii, înțelepte, care au decis că eu trebuie să fiu câine și nu lup, ca toți ceilalți din haita mea. Mulțumesc. Adică, nu, serios. Iubesc să fiu pudel și știu că face parte dintr-un plan cosmic pe care îl aveți pentru mine, însă... mă ajutați un pic? Nu știu cum să fac haita să mă respecte. Cu cât încerc mai mult, cu atât mai mult râd de mine. Vreau să fiu luat în serios. Așa că